Haideți mai aproape, rămânem așa să ne poată filma maestru. Loredana, îți dau să ne fim mai aproape lângă noi, împreună cu nașii, să fim aici în mijloc bunicului. Ce zici? Pedeapsă ca pedeapsă, dar eu te-am întrebat 50 de mile, cum arată? Arată prea bine așa. Spune-mi, Luci, dragul meu, pe unde sunt la? Peste tășul nicăieri. După cum arăți, într-adevăr așa e. Cine vorbește dintre fete? Deci totul vorbește. Nu vorbesc, nu recunosc nimic. Bine, dragul meu, fetele, de chiar cu sora Mirelui la de face. Spune, draga mea. Păi, avem două condiții, dacă îmi pun înapoi. Sunt două condiții de îndeplinit. Una, în partea de nașe, dacă reușește să treacă luna asta din rac de pantaloni și să-l scoală pe celălalt. Așa e de lucru, așa. Și a doua? Nu-i numai. Apoi, Loredana, ai de terminare mâncat banană și să spui 10 rasoane pentru care, 10 condiții pentru care motive și te-ai căsătorit cu Luci. Aud, cu de cearcă soră să aveți? Din cearcă cu tot cu banană. Trebuie să o mănânce. Și cine o desface? Luci sau ea? Acum e că știe mai bine. Să nu se calcă cumva. Fetele. Dar pe mine cătușul este, mă salvează cineva, nașul, mireasa. Eu zic să dezlegăm pe mine că dorm mâinile. Nașul și părerea dumneata contează, într-adevăr. Nașul ridică o părere bună. Deci, fetelor, vă rog frumos, ocupați-vă de banana. Where the fuck is your banana? Eu zic că să ducem în scaun și acolo stați eu să pentru chestia aia cu nașa, nu? E mai rău? Stai în picioare? Deci ție-ți place în picioare, nu jos. Nu, dacă să nu se spargă trupul. Și aia adevărat. Haideți nașa mai aproape. În aplauzele dumneavoastră. Trebuie să-l dezlegăm. Bine, nașa! Deci la Luci pe aici sau la nașul? La nașul ar fi normal, bine. La nașul, la nașul. E mai corect la nașul, dragii mei. Da, corect, aveți dreptate, la nașul și mai lași pantaloni. Hai, nașă, te rog frumos să vedem. Deci în aplauzele dumneavoastră, dragii mei. Bine, nașul! Nașa se apucă de lucru. Hai, maestre! Haide, nașule! Nașule, nu desfaci cureaua, totuși! Haide, nașa! Eu vă aud aplauzele! Este să descurcă nașa! Haide, nașa! Bine, cu banana cum facem? Să se apropie mireasa, este? Te rog! Numai la noi în România
plătim hoții, dragii mei, n-am meserii să arestați. Imediat că pleacă. Aici ai Imediat că plătit pleacă. cu suică, cu banane. Imediat că pleacă. Aplaudăm Mireasa, bineînțeles. Ok. Alore! Mai este puțin muzica mai încet. Pentru că ne înțelegem bine. Înțeleg că vrei să te ajute și soțul tău acum, soțul, zicem că e soț astăzi. Pentru că avem aceleași păreri în comun. Și pentru că ne iubim socrile. Corect! Pentru că își dorește întotdeauna să vină repede acasă. Te gândești ca mult, da? Aveam o idee și am uitat cum te-ai băgat. 3, 4, nu? Poate. Ajunge înainte de 12. Că vine acasă înainte de 12. Deci la ore mici, maestre. Știi tu cu orele mici. Pentru că nu mă obligă să strâng după el, să fac curat, să-i fac toate alea. Wow! Da. Și asta e o chestie. Pentru că atunci când ajung de la lucru, pune berea rece. Nu facem până la mâncare, Lore, ai dat Da, pentru că îi place mâncarea mea. Se vede. Nu vă aud aplauzele, nu vă aud aplauzele. Pentru că faci ce vrei cu el. Cam așa ceva. Te și iubesc, pe lângă toate cele. Dacă tot îl iubești, zice Mirile, completează pe mușcă dacă mă iubești. Și ești totul pentru mine. Bravo, Loredana, este. Cuvinte frumoase adresate de frumoasa noastră mireasă. Și eu acum că sunt liber, vreau să-ți mărturisesc că te iubesc și că ești viața mea. Și orice s-ar întâmpla, nu o să te las niciodată. Să se Te bucure iubesc Miri! și te Să ador. se bucure Miri! Dragii mei, cea mai frumoasă declarație de dragoste auzită în ultimul timp. Dragii mei, încă o dată vă felicit. Fetelor, vă rog frumos să ne aduceți mirele așa cum l-ați luat. Deci aveți un pic de lucru. Vă rog frumos, puteți da și o pedeapsă, nașule, dar eu cred că au mult de lucru să-i pune la punct. Nașa!